mare nevoie de educație emoțională. Chiar dacă ne dezvoltăm cognitiv pe parcursul înaintării în vârstă, din punct de vedere emoțional putem să rămânem blocați, poate undeva în clasa a 4-a, când colectivul clasei a 4-a a râs de noi pentru că noi am dat un răspuns greșit la lecție. Și asta ne face să blocăm o emoție în subconștientul nostru. Și acea emoție ne guvernează, ne conduce din culisele vieții noastre psihice. Nu am avut niciodată o metodă de a exercita o anumită igienă interioară. Poate am fost învățați să ne spălăm pe dinți, să ne îngrijim corpul, dar până acum în nicio școală, nicio facultate nu se învață cu adevărat ce să faci când te confrunți cu o emoție foarte intensă. Ce să faci astfel încât ea să nu îți distrugă viața în anumite momente, pentru că poate să facă asta. Suntem tot mai mult educați să mergem înspre exterior, înspre lucrurile care țin mai mult de imaginea noastră, de cum suntem noi văzuți în fața altora, ce percepție au ceilalți despre noi și tot mai puțin despre ce se întâmplă în noi, ce se întâmplă cu adevărat cu noi. Avem nevoie, spuneam, de educație emoțională ca să trăim în armonie cu noi înșine, să avem acest sentiment de libertate și de eficiență personală. Nu mi-am dat seama că trăiesc pentru alții și nu pentru mine. Mi se părea normal să fac asta, mi se părea normal să-i ajut pe alții, nu pe mine. Căutam ceva, căutam o lămurire, o claritate și nu știam cum să o pot obține. Avem nevoie de educație emoțională în domeniul sănătății atunci când ne confruntăm cu o problemă de sănătate care, prin natura ei, este o sursă de stres și trebuie să știm. Avem mare nevoie să știm și ne-ar fi de foarte mare ajutor în procesul de vindecare să știm ce să facem cu emoțiile noastre, să știm ce să facem cu acel stres. Avem nevoie de educație emoțională în organizații, în companii, în firme, acolo unde există atâtea conflicte. Avem nevoie de educație emoțională în școli. Și asta mai ales pe dimensiunea preventivă, copiii noștri au nevoie să afle ce să facă cu emoțiile lor. Am lucrat cu copii care aveau tot felul de frici, de la, frica de stafii sau de întuneric, până la frica de roboții din jocurile de pe calculator. Avem nevoie să învățăm cum să gestioneze aceste frici, să se privească pe ei înșiși într-un mod care să-i ajute, să-i susțină în creșterea lor. La Journey mi-a plăcut cel mai mult faptul că am reușit să scot afară emoțiile pe care ani în șir le-am dat la o parte și am refuzat să mă confrunt cu ele. Călătoria a venit cu o foarte mare schimbare în viața mea. Deci dacă ar fi să rezum într-un cuvânt, ar fi schimbare. Pur și simplu pentru mine călătoria a fost a mă privi pe mine în față, a mă descoperi cu limitările mele, cu fricile mele, cu toate blocajele pe care le avem, foarte multe dintre ele nici măcar nu știm că există acolo. Faci cunoștință cu o metodă, cu o tehnică pe care poți să o practici tu tine. Aceea de a-ți identifica emoția, starea din prezent, de a o accepta și de a o lăsa să se consume, fără să o mai ascunzi, fără să o dai la o parte, fără să o controlezi. În mine a existat întotdeauna sentimentul că a-ți exprima emoțiile sau a recunoaște anumite emoții, mai ales ca bărbat, este o dovadă de slăbiciune. Și ceea ce am descoperit folosind metoda Journey a fost faptul că am găsit o uriașă sursă de putere în emoțiile proprii, exact așa cum sunt ele. O putere care se exprimă în relația mea cu familia, în relația mea cu lumea exterioară în general. Am constatat că emoțiile nocive, așa zisele emoții negative, practic, atunci când sunt abordate în mod corect, ele se transformă într-o sursă de energie care te propulsează în direcția pe care tu ți-o dorești. La mine a fost senzația de libertate de care aveam foarte mare nevoie. Călătoria vine și spune: haide să privim în culisele vieții noastre psihice, să găsim acel copil speriat sau umilit sau jenat de opinia și de reacția clasei, haide să-l vindecăm
și în felul acesta să-ți redăm ție, adultului de astăzi, libertatea. Metoda călătoria mi-a adus în primul rând eliberarea de emoțiile negative, de trăirile negative pe care le-am ascuns foarte mulți ani și care vin undeva din copilărie. Toate astea mi-au creat blocaje și programe destructive de care nu am fost conștientă. Am descoperit în metoda Journey o modalitate inteligentă, fină, foarte bine lucrată, foarte bine pusă la punct. Practic o metodă care te învață ce să faci pas cu pas cu emoțiile tale, astfel încât să ajungi de la un zbucium interior până la o stare de liniște. Seminarul Journey Intensiv este seminarul în care facem cunoștință cu metoda călătoria. Dincolo de acest conținut teoretic și practic, pentru că tot seminarul este conceput pe o alternanță de teorie și de exerciții practice, de mini-procese ghidate, de meditații. Deci, dincolo de acest conținut teoretic și practic, se produce treptat o deschidere a sufletului, pentru că învățăm blândețea față de noi înșine. Domeniul emoțiilor este abordat cu blândețe, cu delicatețe, treptat. Pentru o perspectivă diferită asupra vieții, pentru că merităm să ne oferim 3 zile din viață în care să fim dispuși, toată ființa, să ne acceptăm emoțiile și să învățăm să facem asta. A fost dragoste la prima vedere. În primul rând că a fost dorința aceea imensă de care am avut-o când am citit cartea, să ajung să fac acest curs, să ajung să fac acest seminar, să o cunosc pe Brandon. Și din prima clipă am fost cucerită și am absorbit absolut tot ce s-a spus. Tot. Pe urmă, făcând tot programul, mi-am dat seama că este un stil de viață. Mi-e atât de drag și aș vrea să pot să le spun oamenilor că până nu-l fac, nu-și vor da seama. Cartea este insuficientă să citești, de fapt. Trebuie să fii acolo, să trăiești lucrurile alea, să le experimentezi pe pielea ta și în cadrul acela. Eu asta cred despre seminarul Journey Intensiv. Că în acest seminar înveți să-ți definești emoțiile, să ți le exprimi și să-ți dai voie să le simți. Am descoperit că emoțiile mele sunt în esență niște porți. Am constatat că ele sunt niște porți pe care dacă știi cum să le deschizi, dacă ai cheia potrivită, ele te pot conduce în mod invariabil, fără nicio excepție, la liniște, la pace, la regăsire, la lucruri care sunt în ființa mea, întotdeauna au fost în ființa mea, dar pe care acest amalgam de emoții cu care nu știam ce să fac, făceau întotdeauna să pară că pacea, liniștea, calmul sunt undeva departe și sunt menite celor care au doar un anumit mod de viață. De când cu metoda călătoria, relațiile cu cei apropiați sunt mult mai armonioase, mai frumoase. Înțelegerea este cu totul alta. Deciziile pe care le iau astăzi sunt cu totul altele. Siguranța pe care am căpătat-o este extraordinară și asta mă ajută să pot să trăiesc o viață mult mai bună, să pot să trăiesc o viață a mea și nu pentru ceilalți. Mă ajută să îmi aduc și să-mi atrag mai multă abundență în viața mea, prin tot ceea ce gândesc, prin tot ceea ce fac. Faptul că sunt liberă înseamnă totul pentru mine. Știu ce să fac întotdeauna în momentul în care apare o nouă emoție. Nu mai este teamă de teamă. Nu mai este frică să-mi fie frică. Nu mai este frică de gelozie. Nu mai este frică de stări care apar, pentru că nu neapărat pentru că sunt sigur că ele nu vor mai apare niciodată, ci pentru că am certitudinea că știu ce să fac atunci când ele apar. Și aceasta îmi dă un sentiment de confort, de relaxare pe care o pot simți în întregul meu corp. Este ca un fel de eliberare a unor tensiuni acumulate în ani de zile și e ca și când
în sfârșit există acel Evrica, adică știu, asta este soluția pe care o căutam în direcția aceasta. Este ceea ce aș face nu încă o dată, mereu și mereu. Este o metodă care este pentru sufletul meu și pentru sufletul celor care vor să se elibereze, vor să se vindece de traumele emoționale, pentru că ele ne îmbolnăvesc în final, dacă nu facem acest lucru. Tot ceea ce noi ținem în noi, că așa suntem învățați, să ținem în noi, să nu spunem, are și un efect asupra corpului fizic. Ne contractă mușchii, determină anumite secreții ale glandelor endocrine, afectează circulația sanguină într-un mod care nu ne e favorabil. Și atunci avem nevoie să învățăm, să eliberăm aceste emoții din subconștientul nostru și din corpul nostru. Exact asta face călătoria. Journey se poate aplica în viața de zi cu zi. Chiar dacă ești ocupat și lucrezi 10 ore pe zi, 12 ore pe zi, faptul că reușești să faci puțin măcar din această metodă, să știi ce să faci cu emoțiile tale, transformă aceste energii oarecum stihinice, aceste emoții care te pot da de pământ în anumite momente, le transformă în aliații tăi cei mai buni. Cred că acesta este un aspect care pentru mine este incomparabil ca valoare.